Când trece pe stradă bătrânul poet, bătrânul, grozav de bătrânul poet, se scurge și timpul atunci mai încet. E bine, cu mult mai încet. Bătrâni și bătrâne în scoară au murcit, pe scaune în scoară au murcit, încep să declame cu glasul dogit, cu glasul extrem de dogit. Când versuri știute de mult pe de rost răsună și acum pe de rost, se face și scoarul pădure ce-a fost, pădure exact cum a fost. Iar zgomotul acestui oraș estival, auzi ce cuvânt, estival, e ca o mazurcă pe vremuri de bal, la cine mai știe cel bal. Priviți-l bătrânul acel de suiet, e un tânăr acum de suiet, căci trece pe stradă bătrânul poet, bătrânul poet. Prozator, dramaturg, traducător. S-a născut la 26 octombrie 1928 în comuna Copalca, județul Orhei. După cursurile școlii primare, apoi ale liceului Ale Corosou din Chișinău, fiind refugiat cu familia în România, termină Colegiul Național din Banat. Repatriat, trece prin lagărul sovietic de filtrare de la Sighet. În 1950, depanator radio la un atelier din Chișinău, student la Institutul Pedagogic, Facultatea de Filologie. Începe să tipărească poezii în diferite publicații. Alte activități: redactor la Editura de Stat, redactor șef adjunct la revistele Chipăruș și Scânteie Leninistă, redactor șef la ziarul Tinerii Moldovei, secretar al Uniunii Scriitorilor. Plachete de versuri și romane, Piatra de încercare, Firicel de floare rară, Concert, Punct, Singur în fața dragostei, Unchiul din Paris, Partizând cu diavolul, Spune-mi Johnny și altele. Se stinge din viață în 2012. A fost o cale grea. Am parcurs-o pe brânci, în 4 labe, în 2, după împrejurări. Așa, ca glumă. Iar dacă e vorba de serios, am trăit viața unui om normal, atât că n-am continuat să rămân om normal cum am născut și m-am crezut scriitor la un moment dat și am devenit, parcă. Cutant pe care l-a ținut aici în fața tuturor, a maestrul Busuioc, și totodată este cartea sa Testament, este cartea de rămas bun, este, dacă vreți, cântec. Toate textele de referință ale domniei sale sunt de fapt niște modele sau sunt unicate ale literaturii noastre, singurele fără cusururi sau lucrate maestros de un om care cunoaște arta cuvântului și care are o cultură enormă în spate. Pentru a fi scriitor trebuie să fii prezent și trebuie să fii la curent cu tot ce se întâmplă în arta și cultura lumii de până la tine și din timpul în care îl trăiești.